înainte cu dub. Dați-mă mai în ce, mă, ce vrei să vă fac eu vouă, mă, frate? Eu sunt gura livă așa de fel. Nu pasă cancer, ce aveți? Și acum întrebare de 1000 de puncte. Nu mă chinui! Nu mă chinui! Bă, lăsați fata în pace, mă. Dă-i la ficat, dă-i la ficat. E clar, dă crash. Nu mă așteaptă-mă un pic, mă, bă, dar disperat mai ești, bă, n-aveți. N-ai avea liniști să ai în viața asta ta care o ai. Luați! Lasă-mă măcar! Cred că n-a pus să iau nimic, da? Țiganii! Bă, luați dronele. Luați dronele. Luați dronele în pușca calului. Puneți astea pe carturi. Au ce au luat? Cine e la roșu, mă, tot puternicul? Faceți-vă tigăiri, luați-vă, mergem la război! Ia arma asta, nu vrei? Nu vrei pe asta? Eee... Cine vrea armă? Eu, asta e urâtă. E urâtă? Ia. Da, uite. Ia, nu mai trage mine, ia pistolul. Hai să mergem. Let's go, champ! Ceapi. Uitați craniul lui Amalia, bă. Ce e asta? Al lui Amalia, cu Y. Bă, ești pam. Am să-mi bă să lângă lume cum se aude de la mine. Dubi-duba. Da, mă, da. Hai să dau niște viață. Mersi, să rămână boda proste, să-ți dea Dumnezeu sănătate și măicuța Domnului să nu te lase la... Dă că mă duc eu, mă, să mă bag cu el, mă. Care, mă? Unii mă. Bă, trage-mă, băi! Șșș, calmează-ți țâțele. Tot eu să am de bun. Omoare și pe ăștia dacă tot e, câte să mai omor, știu eu. Dacă ar sta pe loc, Dar nu pot, mă, dar luați și voi, că trăgeam în moș, băga mea și pula moș. Eu am tras un monstru, uite, vezi că n-ați urmărește. Vrea să mă fută ăsta, micu, futu-ți Dumnezeu, mătii, să-ți fut de pitic ofensat. Stai că mai era la micu, era micu ăla cu baloane. Ăla micu de răsuf. Uite. Gata, nu mai. Hai să nu... Mă simt ca ăla cu Clade și nu știu cine, știi, aia care omorau pe toți. Ăia, cuplul ăla, știi? Blonde and Clade, așa, haide. La atac! Gata, timp. Ce femeie, mi-a lăsat mie greutățile vieții. Dă-te, bă! Bonnie și Clyde. Bonnie și Clyde. Tate ți-a lăsat. Da, mă, da. Da, mă, că du-te direct. Are loc cineva pentru dronă? Mamă, se duc eu de drum. Tăgădăm păși, pe drum era un cimpciliu. Dăm și mie ăla, stai, dă-mi un coadă, Stai, mă, că-l pun eu, stai că-l pun eu. Pregătiți după repo. ăsta e craniul lui Anfeală. A, dar nu dai drumul ăla. Îl am pe ăla cu moșul, cu anomalie. Nu știu dacă l-ai văzut, l-a văzut... văzut bine. Băi, ce faceți, mă, la căpățâna aia, mă, să mă bată, mă. Vă pișați. Cine pula mea vorbește, mă? Vrei să-ți dau cu shotgun-ul în gură? Bă, băiatule, bă, bagă-ți mințile în cap, n-auzi, și mai lasă băutura. Da, e foarte interesant, crede-mă. Cu anomalii tot la fel. Cu anomalii a dansat. Am pus un videoclip eu, ultimul videoclip care e pe TikTok. L-am pus din joc. Cu moșul la dansator. Jocul că nu e... e shot. Greșit. Ochiul meu, ochiul tău, ochiul nostru.
Facem și noi extractul? Aia zic, tata, ai murit? Dar ce ai cu mine? Dar nu te-am vrut să fac nimic. Hai să facem extractul. Aruncă-te aici. Hai. Nu mă arunc. Alo! Așa. Ei, Nu știam să vine nimeni. Hai cum să bage ăla? Dar nu mai avem nimic, astea toate? ba, mai sunt, dar nu stau să-mi îmbrăcat cu ele. Hai. Scuzați-mă, nu am avut timp să mă uit la ce ați postat dumneavoastră, domnule Anfi. Îmi pare rău. Îmi pare enorm de rău. Crede-mă. Ce costa micu aici? Care e micul? Nu sunt de grăună. Ia Costa lăsat. micu. Urât. Da, mă, lasă că ăla te ajută. Du-te de Ajută acolo. să mă... Mamă, nu mai rămânea nici cu care analiză de tine, bă, băiatule, bă. Lasă-mai banii. Bă, ce faci, mă? Mă, bine, mă. Urât. Ia, stai. Nu stau, nu știu. Ei, WhatsApp. Tragi de ea. Tragi de ea, nu te uita. A, mă, ține de ea. Of, da. Băgați-ai pula. Aia zic. La merge cu ea așa. Dă-mă să mă duc să iau pe aia. Bă. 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 Lasă-mă aici, hai. Oh, băgam și picior. Bă, hai să mergi cu ea așa până la extract. Aha. Extra, strange, range, crouch, stamina, 2 health. Cel mai bun jucător de orez cu lapte. Orezul, tată. Cel mai bun. Cel mai bun orez. N-am să dea. Bă, dar nu e aici extractul, mă, să-mi ba pula în tine. Băi. Homosexual. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața. Bă, nu băgați, că venim noi acum cu materie primă. Haide, bă, băiatule, bă! Haide, bă, băiatule, bă! Lasă-mi în cam stamina. Ia, stai, Hai bă băiatule, dar tot pută de ce încolo, băgam și. Ieși. Băgam și cura lui că el tot încolo se duce. Șează bă băiatule ăla cum trebuie, băgam ea și... Bă, să băgați cartul. Bă, nu ăsta. Nu ăsta, bă, nu ăsta. Stai că am un ochi aici, Nu trebuie, du-te. E, pe pulă. Da. Hai să ne... Let's go, champ! Da, stai, ia
sabia asta, pune acolo. Scuze, îmi cer 1000 de euro. Am încercat eu să... Bă, nu pot, mă. Da, aruncă două. Nu arunca, mă, că-i dai damage, mă. Ce ai cu sabia? Ciupapi munianio. Let's go! Seu. De dracu extractul ăla, fute-mă și pe el. Bă, sabia, bă! Ai grijă, bă. Sabia, bă! Ok. Oare ce? Nu băga încă ăla. Nu. Stai să vede și băiatul ăsta malefic. Ia, dă sabia, dă să dea și cu sabia. Stai să și cu Păi sabia. asta stai, vreau. Poți să o ridici? Da. Stai că iau eu ăsta. Dă-te. Da, băga mea și n-odată mine. Geranimo. Ai murit, mă? Da, bă. Ce gură faină ai să moare. Bă, dar asta nu ce. Ați mai găsit ceva? Vroom, vroom. Ei, Vroom, se vroom. la un tură cu mașină. E două cu... Bă, tu n-ai de niciunde. Vrom, iese focul. Când îți trag în cur, nu te oprește nici blocul. Unde e ăla? Cine? Nu mai ok. Cine să fie? Este un fală hero aici. Da, și eu era să mă duc pe ciocan. Nu aici, cu ăsta. Da, în celălalt, în ăla. N-are loc. N-are loc. Dar mai e unul, mă. Unde-i celălalt cărucior? Uite aici, a venit al doilea rând. Aici. Bravo. Care mai are loc în inventar? Good boy. Mai avem un extract, dar nu știu unde. Vedeți și voi de Ai cărucioarele. loc în inventar? Nu. Îs plin. Au! Bă, cred că e aici pe stânga, stați așa. Da. Da. Bă, de ce veniți cu mâna goală toți, mă? Bă, niciunul n-a luat niciun cărucior, mă, să-mi ba pula în el de joc, coaie. Eu sunt fază, ce cartea pe tale. Mă doare la... N-a luat niciunul, bă, un cărucior, bă, n-a luat niciunul un cărucior, nu-mi pot să cred ochilor. Hai să mergem, luați și voi un cărucior și hai să mergem. Au! Au. Dar ești până în ele, om. Mă, și ce zici mie? Că mă mișc greu. Bă, băieți, Oh. dacă pică la jos, te omor. Da, mă, liniștită, mă, băiatul meu. From, iese focul. Când îți pun pistolul la cap. Stai. Frână, că mă lovești pe mine. Bă. Criminalule! Nu a avut. Criminalule! Criminalule! Mă văd cu soacră ta diseară. Lasă, dă-mi-l în coa, unde? Dă-l în coa, mă. Dă-l mă în coa, mă, că-i dădeam eu viață în bază, mă. Nu-i mai dat-o nimica, criminalule! Astea sunt blestemele tale! Sunt blestemele
cale! Să mă văd cu... Să mă văd cu ăsta. Nabule, ai omorât 2 ființe! Simți că băiat. N-am vrut să dau viață, mă, dar n-am vrut amană. De ce mai... N-ai să fii de După ce că l-ai omorât, mai vrei să-i dai viață? Aaa, mă, voi vedeți ce Băi, bani aveți maneală. acolo. Voi vedeți ce bani aveți acolo. Da, dăm bani. Voi vedeți ce bani aveți acolo. Cumpărați tot, vă rog. Tot cumpărăm de aici din shop. Nu lăsăm nimic. Nu, bă, nu mai folosiți alea, mă, bă, și voi parcă sunteți de la țară, mă. Săracilor! Cumpărați tot, cumpărați tot. Săracilor! Că tot are să... Nu lăsați nimic în shop. Că mi ești Caca pula, nu-i că nu voi, pot să caca mă nu-i mișc voi. cu unghii. Caca nu-i voie, scuipă. Scuipă. Vai. Hai mai departe. Hai mai departe. Adu-te până, bă. Gata, am cumpărat tot. Ponti, apasă, Frână! apasă Q, apasă Q să te urc, să urc pe cineva Merele să... tată. Gata, am apăsat. Hai că vine, Stai, hai că stai vine, că nu hai vine. știu unde. Aaaa, m-a corentat. Bă! Vai de cap. Haide. Păi stai că nu știu asta unde. Hai că vin eu. Nu vreau eu să vin, dar... Ia mă, unde ești, mă, du-te și tu sus, apasă Q. Ia. Câți futuți măța, mătii. Uite, l-am un butoi. Rămâi acolo? Bani. Nu mai la porcăria aia. Ba da, mă, las-o, mă, de parcă dar tu vorbești pe banii mei sau cum? Unde ești, mă, băiatule, mă? Pe banii mei și pe muzica mea vorbești. Hai să cumpărăm tot din shop. A mai rămas ceva în shop? Da, a mai rămas. Ele pe două unghii. Ceva simplu. Hai. Nice. Wow, acum... Mie îmi place cum mamă, ai ce ieșit. bârfă, ce bârfă. Ce bârfă. O bârfă puternic. N-avem mere. Bârfă. Dar pe modonel. Ia uci aici. Sună periculos. Dă-ți Trage chiloțul fusta mai jos. Ia uite ce iau. Bă, bă! Aute animalele, animalele dacă sunt animale. Spor la Sună cafeluță, băurețul periculos. zi drăguță, Trage fusta mai jos. mâncănuță și altceva. Bă, băiete, spor la cafea. Ce faci, mă, frate? O, cu bătaia, că vă dau. Asta a fost pentru că ai ucis 2 persoane. Am ucis fix pula. Sună periculos, am băgat degetul la os. Pare prietenos că miroase direct a sconks. Bagă Swift tată. Oh, Bă, bă, oh, am zis! Disperaților! Frână! Mamă, am un fâlfâl din un zbor jumătate de metru. Haide, stai cu capul, ia capul la pește. Hai că-ți dai eu capul meu, nu vrei? Bă, ce are, mă, băiatul ăla, mănâncă pizda. Îți dau și eu ciocanul meu. Hai pe mine, mâncate. Du-te, duce-te. S-a dus, mă? Aparent. S-a dus. Cine mă strigă? Da, mă, da, unde? Da, mă, da! La mijaret! La mijaret? Bă, la mijaret, mă, dați-vă, mă, nu mai puneți mâna pe pulă, mă, dați-vă, mă! Nu mai puneți mâna pe pulă. Vă rog mult. La mijaret. Monstru! S-a dus. Unde monstru? S-a dus. Unde monstru? Uite-l, uite. Bă, ce pula mea, mă? Iar s-a dus jos. Ah, am tradus. Băgam ești. Gura mătii moi. Oh, frână, că tragi mine!
Mai ai viață? Îți dau viață? Am viață, am viață. Au. Care Au. m-a omorât, mă, frate? Eu. Dă-i, dă-i, Amelio, dă-i. Morții măte. Vreau să-i put cu tigaia. Vreau să-i fut cu tigaia. Sună-te. Cine e ăsta, mă? Stai, cine e ăsta? Stai. Nu știu. Tu cine ești, mă, roșu? Amaria, mi-ai dat mai cu shotgun-ul și cu tigaia în cap, mă. De doar, mă. Dă-mi și mie viață, dă-mi și mie viață, te rog frumos. Că sunt și medic. Gata, să Și rugăm. și mie, nu? Acum. Și mie nu. Dar nu mai trage așa multe gloanțe. Mersi! Nu cred. Mersi! Ce-am Doamne, bătut, mi-a dat direct Urăsc cabină, mie nu vine să cred. Bun sunt venit și după tu printre colțul de la noi. Mie nu Cartul vine ăla să pe cred care cum mi-a știu dat și eu. cabină. Bă, eu sunt în altă parte. M-au pus în altă parte, nu știu unde dracu a reușit. Și m-a omorât și pe mine care dădeam viață. Eu cred că zbor pe hartă. Băi! Ok, și unde ai sărit? Hai să-l căutăm că am murit. Nu că am murit, am fost împușcat. Beau și o gură de suc. Este de nu mai pot. Am fost asasinat. Alo, mă aude cineva? Alo. Am fost omorât, asasinat, nu că am murit. Stai că e în partea cealaltă. De ce nu spui că e în partea cealaltă? Tot o-ți divină, mă, ia mă Cred că împușcă. morți unde ești. Fetele vorbeau de unghii, noi lucram acolo la show. Bârfă, ce să mai zic? Nu mai De zic. ce vrei, frate, dacă m-a întrebat? Și tu e... M-ai asasinat, m-ai omorât. Uuu. Bine, hai, Uuu. Păi asta am primit de moșnic cu colaie. Unghii gratis. Fără bani. Trebuia să zici că Vrei mi-ai să primit te- bucan. Din păcate n-ai de Am primit pulă gratis. Asta trebuia să zic, nu? Doamne, maica ta. Nu sunteți sănătoase o zi. Tu vorbești, că te joci cu jucăria aia și ziceai la mijaret. Oh, dar ce m-a jucat cu o jucărică. Ne uite așa cum se privește. Băi, ce face fata asta, mă? Du-mă, bă, la extract. Du-mă, bă, la extract, bă, să-mi dea viață, bă. Mai face și figur după ce Mai face fi. Ucigașo din roboți, ucigașo. Ia să așa, mai faci figuri după ce te plimbă. Da, așa, Vezi că am uite că pățit-o și eu. nu mai am baterii. Ia uite, mi-a luat și shotgun-ul. Să fii sigur. După ce mă omor, mă și plimb. Te plimb cu cadavru. Cum veni și tu printre noi, Amelie? am murit rușinos. Cum ai murit? Cum nu m-ai împușcat tu, mă? Nu, Băga-me și pula în chior. n-ai văzut bine. Hai că zici tu în gaură? Da, un fel de... Ho. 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 Bruh. 7 zile lângă tine, toate 7 merge bine. 7 zile din 7. Fă și tu extractul la mâncați așa gura ta, ca să dau și o viață la restul. Bine, stai un pic. Că nu de altă, dar ne apucăm să ne futem toți aici în backup. Mac. Mamă, mi-aud vocea din 2003. Mă bată, mamă.
Ai aceeași voce. Mm. Fii sigură de asta. De la țigările astea Swift. Am bat pula. Da, mă, da! Dar n-am cum să-i dau viață, că nu am viață eu, lui ăsta verde. Swift-urile, da. Ai viață? Aveți viață? Eu nu am viață, dar îmi dăm 20, mai dăm 20% viață. Uite aici, am fi. Vin, așteaptă un pic, gata, nu mai îmi da așa mult, nu mai îmi da așa mult. De ce dracu nu m-a spus cum trebuie acolo? Da, Uite. Mai mult la viață. Dă și mie viață, te rog. Oh! Dar tu câtă viață ai, bre? Eu am Mersi, mâna pe mersi. Am înțeles, Brăila. Dat. Nu că și eu am, eu sunt medic meciul ăsta, eu pot să vă dau viață, n-ați văzut. Dar mi-am mii 10% din viață și am stamina full. Hai Da, că mă, dau da, stamina tu ești mea. șmecher, mă. Vedeți că e șobolanul ăla de pădure, băga mea și Tragi pula tu mea. în el sau trag eu în el? Trag eu în el, băga mea și pula morțile de șobolan! A, m-a subt, băga mea și pula măta. Borăs pe el! Ia-l, aruncă-l. Aruncă-l de la morții lui, băgați-i pula măta. A, vomit. Vino să vomit pe tine, futu-ți ghihania mătii. Vino să te fut! A, mă fute! Dă-i la muie. Îl fut! M-a futut. Gata, hai tu. Futu-ți bruscoiul, mătii. A, m-am pus direct la gura lui. Fâlfâlul, măi, am uitat că am fâlfâl. Băgați-i pula, măta. Bă, au! Bă, dar de ce mi-a dat, mă, că aveam fâlfâlul activat, mă. Am știut. Ia, și a plecat. Muzică, bere și femei, DJ Bobo, tot ce vrei. Iar alții morți? Nu, le-am dat eu viață. Stai! Nu te duce la ea! Stai, bă! Moară, mă. Moară cipilan. Ce faci? Bă, nu mai băgați măsură. Ce ai încercat să faci? Vezi că ți-a căzut căcatul. Ți-a căzut căcatul, băi, fată, băi. Pleacă, bă. Oh, frână că spargi totul! Oh, Brăila. Bă, nu mă mai loviți, mă, la păsă. Putu-te în aripă, apă. Pe mine, dar n-am tras eu am șogunul, atât. Păi, șogunul tău. Nu-i șogunul meu, că șogunul meu s-aude tare. Mamă, unde te duci, mă? Ei, unde te duci? Unde te duci? A, acolo. Stai că te duci pe pulă. Hai, Da, da. Oh, citat ce că- țipați așa? Ați uitat rahatul acolo. Păi Doamna. da, mă. Oh, frân. Trage un pic de ăla. Mersi de cadou așa. Nu mai trage. Nu trage cu aia, că ne ducem pe pulă direct. Haide! Uite, ne trecem cu Cade. ăsta. Bă, nu-l mai împinge. Hai, bă, că n-am loc de tine, treci o dată. Bă, dar nu pot, mă, frate, să am și eu. Nu pot să am și eu liniști. Da, mă. Nu pot să am liniști în viața asta a mea. De băiat, Hai, treceți voi. de băiat gigel ce sunt. Păi de ce să treci, mă, tu, când trebuie să trecem noi? Păi, pentru a vă suporta aici, să mă uit la voi. Dar trebuie să ne suporți. Da, mă, da.
Asta e viața. Stai. În cap amândouă? Da. Stai că eu l-am băgat strâmb. L-am băgat în cur. Hai mă, împinge-l un pic. Aia zic. Dă-te de acolo că te taie. Dă-te, bă, că dacă te arunc în voi, de acolo rămâi. Unde pula mea vă duceți? Că trebuie să luăm și unul din ăla. Îl arunc de aici, îl prindeți? No! Vezi că-i dau drumul. No! Haide. Bani. Hai la ceardă, bani. Alo. Au, Eugenie! Eugenia! Bă, dar nu știu, în față. Bani. Vreau mulți bani. Nu cădea! S-a dus. Apasă G, că-ți dau eu viață. Bine. Dar dacă mă lovești, nu-ți mai dau viață niciodată. Mă lovești cu capul. Stați. Stai, nu te duce la ea. Ce sare căpățâna. A, n-am prins-o. Intenționat a făcut-o. N-am Pe omorât. cine, pe cine a omorât? N-am omorât pe nimeni eu. Madalino! Bine, dar armele mele unde? Dă-ne și nou, ia, bagă țela înapoi, activează țela. Bă, dar Malia unde e, mă? A, și noi Aici! gați. Cealaltă Malia. Nu știu, Ah, e chiar. moarte. Salut! Am murit și Amelia. Da, Melio! Să nu mai dați viață, nu mai da viață, că eu poate mor. Păi nu, că nu contează. A, băgam ea și pula. Iar a căzut, mă. Iar a căzut, mă. Da! Fața ochilor mei au căzut. Cel mai bine și. Vai, Madalino! Cea mai bună jucătoare. Ce proste a căzut el. A, nu. Că au căzut amândouă, să moare. Doamne. Eugenie! Mamă, ce-am crezut că mă duc după tataia. Ce-am crezut că mă duc după tataia. Hai de capul meu. Bă, ne mai trebuie bani, bă, ăștia. Țiganii. Hai la ceardă. Mai am viață. Da, mă, asta. Țiganii. E, Urât. E groapa asta și n-am văzut aici. Da, mă, el mă reînvie ca să mă ca din nou în gaură. Bă, ce deștept. Bă, afi deștept ești, bă, băiatule, bă, n-am văzut așa ceva. Of, mă. Ce are dacă aruncă ăsta aici? Bă, ne mai trebuie bani, mă. Bă, dar muie, lipsește un cap, mă, uite. uite-l, mă, Ce muie faci, e. mă? Du-te în aripă. Bine. Nu te pregățeam. Băgam nici. Nu, dacă mă arunci ești bulangiu. Beși. Ușor. Hai că nu sunt așa de bulangiu. Ne mai trebuie... Bevat. Eugen, tu pe unde ai fost mort? Băga Unde e mea! Eugen? Unde e Eugen? Nu știu, a murit Eugen? No. Păi era și el mort la un moment dat, dar nu știu de Dumnezeu să-l ierte și pe el.
Dumnezeu să mi-l iar ție. Ameliu! Stă... Am murit? Păi măi, Doar e un pedofil acolo. Amelia pe unde? Amelia! Ameliu! Dumnezeu să-mi ierte copiii mei, mâncat. Și eu intrat, nu știi. Aveți vreo dronă? Hai că-ți dau drona mea. Na. Bă! Alo! Nu pot să chem aici. Vine aici, vine aici, vine aici, vine aici. Da. Seara, bună seara, oameni frumoși! Ce faceți? Băi, nu mai dați, mă. Băi, nu mai dați, mă, că n-avem bani, mă, de extract, mă. Se joacă de... Da, bine. Hei! Hello, Neața! Bună dimineața! Noapte bună! Când am găsit? Ce faceți? Jucăm repo. Mersi, mersi. Fără mine! Nu m-am uitat pe unde merg și m-am... Păi dacă... Facem ciocodimana aici împreună toți. Ce vrei să joci și tu? Păi ca de obicei, eu să lipsesc de pe live-ul lui Faci Amfi. cu noi Doamne toți ferește. ciocodimana. Wow. Da, mă, da. Nu, vreau să fac cu Amfi, vreau să fac cu Amfi. E să faci cu Amfi? Ce să faci cu Amfi? Gata, nevastă, gata, nu mă rog. Deschide microfonul și... Băi, în partea cealaltă, mă, extractul. Da, mă, dă la. Amfi, dacă vrei să zici Bă, ceva, dar sunt ce pe fac? live-ul Bă, ăsta. bă, frână! Ce vrei, frână? Nu cu tine, cu Amfelă, că dă peste lume. Da, mă, da. Sunteți cu moduri sau ce sunteți? Fără moduri. Fără? Mamă, prima oară când îl aud fără moduri. Păi fără moduri, gata. Gata! De ce jucați cu moduri, mânca vășcurița, mă? Ce face domnul Amfeală? Mă dau cu Sana în frigider, spuneți. Ce face domnul Amfeală? Mă dau cu Sana în frigider. Mă bucur, Amfi, mă bucur. Dă-mă mai încet. Amelia. Îi dăm viață la un... Bă, mai avem ceva sus acolo, aveți cumva o dronă? Încet. Ce? Viața Amelia. Bă, dar ce țipați așa la mine, mă? Te-a rugat frumos! Păi, eram cu treaba, avem material sus, vezi că plânge cu... Uite! Amfi. Cât mai aveți? Cui vrei să-i dau viață? Grapa, grapa, grapa. Amelie, te rog, Unde-i? Frână, e tu frână, că îți faci... cărucior! Unde-i căruciorul? A plecat cu căruciorul. Bă, dar împrăștiați sunteți, mă, mâncare. E acolo sus. Unde sus? Vreau viață. E sus, da, acolo. Hai să Plecam și pula. Ce cu moartea asta lângă mine aici? Ești deștept, Amfi. Dar de ce ne-au pus 3 ori, gen? Nu știu. Ești deștept, Amfi. Dar de ce ne-au pus 3 ori, gen? Mulțumesc mult! Amfi, E bun. Să-ți iau mult. câte like-uri vrei să faci în seara asta? Vino afară! 100.000. Bă, dar cât mai aveți din meci? Acum mai avem 2 extracte, acum le facem. Ai viață? Mai am 80. Ai viață, Mai am 80. Vino Fă-le afară! tu mai repede, Amfi. Mai repede. Fai de capul meu ce era să-mi rup pizda în mine. Aaaa, panică. Bă, ești prost, bă. Cine a murit? Bă, dar de ce gropa aia? Am prins-o careva pe Amelia iar. A, Da, da. mâncava și gruposul. Unde-i capul? Uite-o, Ia, uite-l. zboară pe acolo. Uite-l zboară. Zboară diamantele. Ia-l în gură și prin... Bă, vedeți că capul meu e lângă extract. Ia-mi-l, du-mi și condumul. Să mi-l iei, să mi-l mângâi.
Nu mai vreau să mai Nu, mă audă de refer la 2 ori. Banfi. Să-mi iasă Opriți minutul și live-ul să-mi meu, că băga mea și pula în el, să-mi bag în Andrei. Să-l fut. Unde-i capul? A, nu vomita, nu vomita. Sare pe acolo în continuare. Sau vezi că cred că au căzut acolo sus, cred. Salut. Salut. Luați și voi un carucior din asta. Unul Dar dintre nu vreau să mor iar. Dar nu muri, încearcă să nu. O faci. Scuze. Ide. Avem aici pe dreapta ceva mare. Are... A, Da, așa. L-am scăpat eu pe scări. toai de capul meu. N-aveți nicio dronă, nimic? Nu mai cred că mi-a căzut mie, dă de ei. Bine. Ce bine, mă. Ce comentezi? Dă-mi viață. Eu? Da. De unde să-ți dau eu, mă, viață? Păi nu știu ce lucrează acolo, Mădălina, ceva la tine. De ce mai pot dau viața acum? A mai murit cineva. Care a mai crăpat? A, iarăși Cristi. Lasă-l, nu-i mai dau viață, lasă-l, că m-am săturat să-i dau viață. Nu mai am să-i mai dau viață. Băgați-l, dacă îl prindeți, băgați-l în cărucior. Hai să mergem la următorul. Lasă-l, vină de acolo, la mine. Bă, e moartă aici, mă. Nu e vina noastră. Acolo rămân unul. Bă, dar de ce nu se activează, mă, asta, mă, mina? Tu-ți gâtul, măte. Nu spargeți asta, că e foarte important. Fai de capul meu, cum mișcă băiatul ăsta călucearele. I-am futut 3000 coai, nu vine să cred, mă. De ce să mă aruncăm voi? Au și tu la el cultură. Da, nu mai găsim și noi material, mă, să facem și noi extractul ăsta. Aia zic, un avion. Avion cu reactor. Ce bine intră vinul. Fai, nu mai îmi fă poftă, te rog eu mult. Nu ne mai fă pofte. Ei auzi tu cultură. Păi aia zic, ce-i cultura asta? Cultură de vin ceva. Fai, au ce e aici sus cu aia. Mamă, și cum le scoatem noi pe astea? Cum scot eu ăstea de aici, mă, să mă bată, mă? 1967. Bă, Asta e Amalia. E bun. veniți la primul extract aici. Da, așa se dau de. Cine e aici? Tot eu sunt aici, e cartul meu, nu-i nimeni. Băi, veniți un pic aici. Veniți un pic. Cine e aici? Amalia. Vino un pic cu mine cineva. Ia, spune. Hai, veniți cu mine, nu mai stați la vrăjeală în pula mea. Luați un cărucior. Auzi, o cultură la el, mă. Eee, s aici. Mă auziți, mă?
Alo? Acum. Sper că n-ai apăsit. Pune-mă cărul, lasă că nu pot să văd nimica de ăsta, da, muier. Ia, stai aici. Aici, rău. Dar pleacă mulți mătii de urâtă de pe mine. Vezi că vine! Ce vine, mă? Babau. Stați jos că vi le dau eu de sus. Pleacă mulți mătii de urâtă de pe mulți mătii asta. Biserica și făgăduința mătii. Amelia. Bă, l-am blocat sus, coaie. Am blocat poneiul sus, nu vine să cred. Bă, stați mă că așa, mă, bă, la mijaret, mă. Aaaa! Am căzut. Da, mă, da. Bine, dar unde e ultimul extract, gen? Păi nu știu, căutați-l că eu mai am ceva de dat jos. Mai e un cal aici. Luați calul ăsta. Da, mă, așteaptă un pic. Ai, ce-a făcut la cal să mă bată, mă. Dar unde e Am alea, extractul? Unde e extractul? De o să știm. Stați aici la mijaret. Iete că s-a găsit. Salut. Hai, mai comentează tu mult. Hai să le aducem. Oh, băga mea și pula în tata să-l fută în cur. Auzi cultură la el, mă, băiat. Ah. Dă-l în morții. Băi, nu-l futeți, mă, fraților, mă. Dar ce are? Pula Hai mea. Sam, că și așa avem o grămadă de bani. Aia. Exact. Fai de capul meu. Dați-l așa pe lângă, dați-l pe jos pe aici, de la morții lui de Da, că pone. le duc eu. Da, mă, da. Aia zic, mă, l-ați priponit aici, zici că aici era locul. Dați un pic piciorușile, că dacă se sparge plâng. Asta ce pula mea face, mă? Labă. Vino încoa, băgați ai pula, vino încoa. Vino că ți arăt eu ție. Mai joci tu rap-ul vreodată cu noi. Dați-vă, mă, că vreau să mă duc să-l rezolv pe băiat. Au! M-a lovit! M-a lovit! Bă! L-a văzut Dumnezeu. Au! Dă-i și ei. Dar n-am viață, nu mai am viață, dați-mi viață dacă aveți viață. Dar Păi ce ce nu mă să lasă nu? să mai dau viață, gen. Haideți să facem extractul. Actul. Dați-mă mai încet, vă rog Repede, frumos, știu că repede, sunt repede. frumos, am voce frumoasă, dați-mă mai încetul asta. Da, nu văd cât e cavagant. Da. Ești în pula mea din container. Ești tombereonist din ăla, mă. Mama, a intrat în gunoi, frate. Bravo! Ești băiat, ca mine, direct. Am crezut că e ceva jos acolo și absorbe din damage, știi? Da, mă, și eu am zis că folosesc aripioarele și nu mă omoară, da, tot Vii cu bine. mine? Eu cu tine, da, mi-ar sta bine. Știi că mă enervezi.
Într-o limuzină roz și tu tată în roz. What the fuck? No, bro. No, bro. Nu, bro. A murit! Amore. Ridicați-l în pula mea că se sparge, bă, de la țară și îl sparge, mă, Bagă-l mai fiți adânc dacă atenți. nu încap. Bagă-l mai adânc. Stai, pula și... Învață unul de 14 ani dacă nu știu. Ești, bă! Sacră ta. O se A spart eu. spargă. Dai mă din gură. Dacă se sparge, vă sparg și eu în bătaie. Da, bă, am auzit de tine. Da, acum. Îl mănâncă curul pe băiatul Momentul ăsta. nu te arunc în voi. Da, că te-a aruncat în groapă. Oh, băgat-i frumos. Trece aici. Fată, hai să mergem, fată. Pula și cu mama. Hop. Sigur are. Hai. Am mingearet. Am mai spart 2000. Cristi, hai să încercăm să ridicăm ăsta. Dar de ce să ridici dacă ai... Da? Bă, frate, o să spargă căruțul. Da, bine. Dar cum dracu ridic? Îl iau de cap. Da, bravo. Bă, Afi nu e vina mea, ai văzut destul de clar. Da, dă băia pe mâna. Deci Cristi e... Că-s proști tare cu Deci aia. Cristi e de... Deci eu n-am nicio vină. Ce-ați făcut? Ce s-a întâmplat? Am spart Cristi, poneiul ăla. Hai Deci să eu mai n-am- zic câteva. Deci eu n-am nicio vină. Da, Afi e mult. Salut. A căzut în gaură. Se a dus pe Și-am asterisc, asterisc, asterisc. Pe entuziasmat Direct. prea mult. Hai. Dă mamă cu biciul în mine, au, au, au. Au, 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 au. Nu! Bă, am pus un videoclip acum, s-a terminat pe La viață. moarte, au, au, au. Bă, ce pula mea cu aia, murim, nu vine să cred. Anti, la ce te uiți, elicoptere? Am postat ceva acum. Nu, cred că fac extract. Băi. Nu am nicio bază. N-am nicio bază, bă, băiatule, bă. Stai, bă, de gură, bă. N-am stai nicio acolo, bază. nu Dar știu ce ce- crezi? Că am vreo bază în tine că faci tu extractul ăsta, să ne salvezi pizda la toți. Stai, bă, de gură. Salvează-le tu pizda la toți. Odihnește-te în pace! Vai, Odihnește-te rămas în pace singură. acolo, stai liniștit acolo. Dormi. Bea, Bă, bea, coaie, bă, mai ce trebuie bei, bă, 10k, nu o să facă Bă, niciodată. bă, Singură și... Plânge un Dar copil. știi că sunt toți noștri acum, da? Știu, dar n-are o armă, n-are nimica. Și cu Cristi. Ea vrea să ne ia pe toți în mână. N-are șansă. Ai, Anfelă, dă-ți Cum revive ai tu, murit, frate, băi? că dar ne nu omoară pot Amalia, să-mi toți. dau. Nu, moare aici, moare. Auzi tu 7K.
Nu vrea să iei mijul în mână. Nu merge, mă. Ce? Nu. Bă, dar am rămas singură? Da, și o să mor! Stai tu. Da! O să mori în Am rămas pula singură. mea, da, o să mori, o să mori, Să moară mama. I-aș da reset, dar ai păcat din munca depusă. Ce? Tot. Dar cum ați reușit, bă, frate, să A, mori? întrebare întrebătoare. Am privit-o pe ea, știam. Hai de capul meu. Oricum vă dați seama că eu o să mor, nu? Să moară măta broască. Să moară, bă, tăbrăscă. Frână, bobiță. Ia că m-am enervat. Să moară băta! Slash, ne-am bătut pula și de jocul ăsta. Slash, mai bine ne ducem acasă. Mă, frate, cum ați reușit? Bă, dar nu am, bă, n-avem o bază, bă, în Amalia, bă, n-avem o bază, bă. Da, mă, da, v-ați găsit în cine? N-avem o Dacă bază, aveați mă. obiecte, Băga Dacă mea ți și a spart calul ăla, a spart calul și a bătut pula. Aveți atâtea drone, vă bateți pula de dronile alea și de mine. Vă bateți pula de mine. Intrați sau nu intrați? Că mai joc și eu odată din asta și după aia mă bag pe jocurile mele cu elicoptere. mai de... Helicopter, helicopter, palacoter, palacoter. Stai, frate, că a luat o razna calculatorul meu. Cel mai bine așa. Pe acum, Pișă-te pe el. o bag pula direct. Aia zic! Aia zic! Să-l tragi pe pelvis. La mici. Igen, tata, igen. La mici. La mijere. Cui trebuie să-i mai dau invite? Lui Eugen. Da, da. Nu e aici. Pe ce dracu mai intră, mă? Mă dă... E gara de până în 5 minute. Unde e Amelia? Amelia a ieșit. A zis că intră mai târziu. Ah, Da. La mici. Damelo, da trebuie să damelo, mai intre. origine putana. Când puna mâna pe mici devine Carlos Santana. Bravo. Damelo, dacă ți-ai mai dau. Am nevoie penisul să-l iau. În gură. Bă, dar ce tare e ăsta ultimul TikTok pe care l-am postat. Sunt vârte ăla. Paracoter. Helicopter, helicopter. Penisul cu penis, ok. Mamă. Că nu mai pot, mă, nu mai pot. Mamă, ai făcut un băiat. Mamă, ce un bal ăsta. Mamă, ce talent am. Cum se mișcă cotorba. Museu of Human of Art pe pizdă. Nu mă mai loviți cu ai, parcă sunteți de la țară, bă.
Bă, ați luat feather-ul voi, mă? Uite armi, coai, de ce nu luați armi, nu înțeleg. Am luat arme. Păi mai sunt arme și tu ăsta nu-l pune frate aici, dă-l morții lui, de ce nu... De ce nu vorbește, mă, dacă e fut una în pizdă? Pentru că vorbeai doar pe Discord, mă, nemuricule. Mașina de spălat se strică mai repede cu calgon. Wow! Bagă-l direct, mă, băiatul meu, bagă-l direct, lasă-l mie. A, băiatul meu. Le-am băgat la Bă, dar n-a luat nimeni niciun cart, mă, nu vă înțeleg, mă, unde-i restul, mă, frate, n-are nimeni un cart. S-au dus la pulă toți. Da, mă, lasă-mă că mă joc, mă. Încerc să-i pun pe cap lui Mădălina. Ah, dă-te un pic că stai în mine aici. Bă, dar nu mai da din cap, băi, fată o leacă, băi. Aia zic, aia zic, aia zic, aia... Bă, să-mi bat pula în el din cap, coaie. Bă, dă-le morții lui din cap, coaie, au murit ca proștii, mă. Fai de capul meu. Fai de cap. Stai, hăț. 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 Stai, mă. Aia zic. 2 zile, da. După noaptea și- Bă. Pe bune, am zis. Dar mai vreau să duc ăla repede, frate. Continuăm. Perfect. Cel mai drăguț așa. No? Da, mă, da! Și punem și o dronă de rol aici pe cap. Hop. A căzut Da, cu mă, da. aia, nu vine să cred. Sunt curios reacția ei. Când se întoarce înapoi. Oare ce zici? Stau așa. Oh. What the f- Dun, Cum dun. îți merge repomodat? Mie nu îmi merge. Merge, merge. Bine, eu am modurile mele. Le fac de fiecare dată. Schimb, adaug. Unde ești, mă, micuțule? Arată-ți mijul. Băiatul. De când cu update-ul asta? Merge, merge și cu update. Da, mă, da. Ok. Avansăm.
Merge, dar stau 100 de ani în loading screen când se încarcă mapa de shop. De asta zic, depinde și ce ți iei. Uite, de exemplu, ei joacă fără moduri și am doar modul de revive și stamina. Adică nu folosim așa multe moduri. Am pe unul VIP acolo, da, acolo lucrez. Sunt niște moduri pe care o să le dau la rândul meu altor persoane să se joace. Ăștia de pe Discord ne jucăm, da. Nu pot să le arăt pe toate pe TikTok, că ne luăm bani. Mulți bani de la ei. Oh. Am găsit foarte nimic. Nice. Bă, dar am impresia eu sau doar eu sunt în viață? Mai e, mă, cineva în viață? E bine, nu? Să jucăm numai noi. Da, mă, da. Ia uite-l. Da, mă, da. Ce faceți, mă, băieților, mă? Mijaretă. A zis cumva cineva mijaretă? La mijaretă. La mijaretă. Ai zis mijaretă, mă. Mă, băiatule, mă. Ai zis mici cald. Ai zis mici cald cumva. Opa, stai că ceva sus. Lasă-mă jos. Aia zic. Daria, nu mă stresa. Am zis hai răbdare. Bă, de ce luați, mă, cărucioare deja pline, mă, frate? Umpleți-le pe ale voastre cu aia. Păi eu vreau să mă să le dau viața la lor. Că-s morți. Păi de ce au murit? Dă curajos. Foarte frumos din partea lor. Tati, stai, răbdare, te rog. Încep. Uite un semafor aici. Opa! Ridică-l, lasă, îl drac, explodează. Nu, mă, la roșu explodează, frate. Stai că-mi dau feather-ul, Lasă. Bravo. Hai, căca, stai că nu s-a pus pe el, Hai altul. Tu te vrei. Am o întrebare. Vă ascult. Îți dau tati răbdare. Mamă. Mamă. Papula, mă, în ele, mă. Gâtul mătii, nu mă omorâ, gâtul mătii. Așa să nu moare, băgați-i. Bună seara! Ce faceți, mă? Futu-te în gât, Andrei, că numai din cauza ta. Dar până că ești până în gura ta. Mădălina așa e moartă. Ok, lasă. Bă, nu ne-ar lăsa, bă, să băgăm și noi muzică. Puteți să nu mai muriți, vă rog eu mult. Facem și noi nivelul ăsta la 10. Bă, dar de ce închideți, mă, sesiunea, mă, că mă duceam eu cu Am toți. și.
Bă, eu mă duc Am să mă fie joc de mai- vină. Toți de Ce Am faci? fie mereu de vină. Corect. Eu mă duc la Minecraft. Sau let's bow this. Hai de ceau. Bă, am fi, vrei să jucăm ăla de ieri, de seară, Care, mă? cu desenatul? Ăla A, cu dar nu mă desenatul. joc acum, mă, ne jucăm spre dimineață. Frate, Nu am chef acum. Să mă mai joc o dată ăsta și... După aia mă bag pe alt joc, am primit un key de la cineva și trebuie să-l joc. ești supid. Dacă sunt stupid, da, sunt stupid din cauza lui Andrei Nepotu. Mergi pula morții, te cu mătea, dar am podobit bravul de ți-a fugit în casă, futus morții, de când ai văzut prima piratul. Ca domnule. Pula mea, Țigan. vă- Țigan, Imogen. țigan. Stai așa. Imogen. Îmi plac. Nu o să. Ce mai îmi plăcea mie de ea și am pupat-o în gură, dar m-a răchid într-o pală, îi bag din spun. Mai ca domnule. N-ai să Băga vezi, la bă. familia ei de târf. Băga-mea jomule, sunt Sunt cu domnișoară și ce minte. mâini de Păi, dădea. Aoleu. Aoleu. Nu mă lasă, nu mă lasă, nu mai, nu mai, nu mai. Aia zic. Prefer să nu mă mai joc cu el, că după aia îmi fură